Provocarea pentru candidatura desemnat la funcția de prim-ministru Ion Sturza la întâlnirea de astăzi cu societatea civilă. El a fost întrebat de directorul Asociației Adept Igor Boțan dacă ar accepta un duel televizat cu oligarhul Vladimir Plahotniuc, candidatură propusă anterior de Partidul Democrat, șefului statului pentru funcția de premier. Ion Sturza susține că ar fi de acord. Deocamdată nu este clar dacă prim vicepreședintele PD ar fi dispus să ridice mănușa. Ați accepta un duel cu domnul Vlad Plahotniuc privind criteriile referitoare la reputația Netroșa? Categoric. Nu cu Vlad Plahotniuc, cu oricine. Dar el este rivalul dumneavoastră. Dar eu nu știți. Eu am spus că eu nu am altceva decât să discut public, în presă, la televiziune, în viață, cu oameni. Nu se știe ce crede Vladimir Plahotniuc despre o asemenea idee. Contactat de reporterul Jurnal TV, politicianul nu a binevoit nici să asculte întrebarea. Bună ziua! De la Jurnal TV vă deranjează, Nadia Bocan. Domnul Plahotniuc, da, sunt într-o ședință, mersi mult. Eu vreau să vă întreb dacă ați fi de